Bună ziua și bun găsit la știri, iată care sunt cele mai importante titluri ale ediției. Campionat școlar intrajudețean. Vrem să avem un viitor. Spitalul Sfântul Ierarh Dr. Luca din Onești și-a sărbătorit ocrotitorul. Jubileu aniversar, Școala Sanitară Carol Davila. În 10 iunie, de la ora 13, la Sala Mare a Consiliului Județean Bacău, a avut loc festivitatea de încheiere a campionatului școlar intrajudețean de atitudine ecologică Vrem să avem un viitor. Reciclăm deșeuri electrice și electronice. Ediția 2023. Au fost prezentate obiectivele proiectului și despre importanța colectării selective a deșeurilor, dar și a dezvoltării unei atitudini corecte față de mediu și rezultatele obținute. Mai multe detalii urmăriți în imagini. Scot în evidență un lucru extrem de important și anume faptul că nu doar la nivelul județului, ci poate și la nivel de țară contează extrem de mult să conștientizăm ce înseamnă colectarea selectivă. Și să conștientizăm cu cei care să vin după noi. Cei care pot face lucrurile să fie mai bune decât le-am făcut noi, dacă sunt conștienți, dacă noi reușim să promovăm aceste tipuri de acțiuni doar pentru conștientizare și pentru a face ca populația, cetățeană, să înțeleagă că este extrem de important să colectăm selectiv, nu doar pentru faptul că avem o obligație, ci pentru faptul că așa ne putem asigura o existență curată. Știți, e al doilea eveniment organizat de ARGIS, eu vorbesc în dublă calitate. De președintele Consiliului Județean, dar și de președinte ARGIS. S-a mai organizat, dacă nu mă înșel, nu știu dacă anul trecut, tot un asemenea dumneavoastră, da, la nivelul municipiului, o acțiune de succes, cu cadouri, cu premii. Și cred că încercând să arătăm și o recompensă, să zic așa, virtuală. Faptul că ne gândim că tot ceea ce ați făcut noastră în acest campionat a adus un plus de mai bine pentru mediul înconjurător. Vedeți că noi, și la nivel european și nu numai, și la nivel mondial, se vorbește de energie verde, se vorbește de verde, se vorbește de natură. Nu te încarcă nimic mai mult decât o natură sănătoasă, un spațiu curat, o zonă de reconfortantă și pentru psihic, dar și pentru suflet. Oricât am fi noi de angrenați în problemele de zi cu zi, dacă devenim conștienți, o colectare selectivă, indiferent de care natură, fie că vorbim de deșeuri provenite zona electrică, nu? Din aparate electrice care pot deveni periculoase pentru mediu, pentru ceea ce lăsăm noi pe viitor. Dar toate tipurile de deșeuri pe care rezultă din activitatea noastră zilnică, trebuie să o colectăm selectiv. Vedeți că ne ducem în altă țară și vedem cât e de curat. Și ați văzut acolo că sunt fiecare trebuie să plasticul la plastic, aluminiu la aluminiu, metal, hârtie, carton, sticlă. Și chiar dacă sunt măsuri coercitive, ne raportăm la ele. Facem de așa natură încât să colectăm selectiv. Încă noi nu am ajuns la nivelul acesta de conștientizare. Am încercat și prin acțiuni singulare, și împreună cu partenerii noștri, și împreună cu și noi. Ultima acțiune am făcut-o undeva acum 2 săptămâni împreună cu ADIS-ul, care, din păcate, vedeți, se duce câteodată cu o conotație politică sau, poate cei mai bine intenționați, și văd rezultatul acestui.
am văzut cât de ușor se aruncă fără să se gândească cineva că face rău. Noi, ca și ADIS, avem datoria împreună cu Consiliul Județean și nu numai, și cu factorii responsabili, cu Inspectoratul General, cu școlile, cu elevii mai ales, care trebuie să, lor trebuie să le imprimăm acest mod de viață, pentru că e un mod de viață de a trăi curat și sănătos, să aducem la un alt nivel sistemul de salubrizare de la nivelul județului. Și prin aceste tipuri de acțiuni, pe care vă felicit pentru organizare, felicit echipa ADIS, felicit partenerii, dar în primul rând felicit copiii care au participat și școlile și, bineînțeles, și Inspectoratul General. Noi avem un parteneriat chiar corect, nu vreau să nu pomenesc pe domnul director la APM, care chiar un parteneriat corect și deschis cu agenția și de fiecare dată când am avut nevoie de a sprijini pe toate planurile. Mulțumesc tare mult! Jubileu aniversar, Școala Carol Davila, 30 de ani de activitate, Școala Carol Davila Onești, 10 ani de activitate, Școala Carol Davila Moinești. În cadrul evenimentului au fost foști și actual profesori, dar și foști și actual elevi. Au răspuns prezent și primarul Oneștiului, Victor Laurențiu Neghină, subprefectul județului Bacău, Narcis Jitaru, deputatul Mircea Fechet, parlamentar de Bacău din partea PNL, dar și consilier local municipal. Este vorba de Elena Pașcu, Apo Văloaie, Sorin Roșca și Ciprian Zarzu. Detalii în minutele următoare. Am purtat discuții intense în perioada pandemiei cu DSP-ul să vedem care sunt cele mai bune soluții pentru elevi ca să poată să efectueze stagiul undeva. Și până la participarea la examenul final de certificare, iar doamna doctor Lucaci în ultimii ani, de altfel, a fost tot timpul prezentă în calitate de monitor de calitate la examenul de certificare. Vă invit alături de mine, doamna doctor, pentru a vă putea oferi placheta aniversară și odată cu ea să vă transmitem mulțumirile, aprecierile noastre și sperăm în continuare într-o colaborare la fel de bună. Neața, mă simt ca un premiant care a fost chemat pe scenă și și-a luat premiu. Sunt emoționată și îmi pare tare bine că sunt alături de dumneavoastră în aceste momente de celebrare, de sărbătoare. Împliniți 30 de ani de când ați deschis porțile acestei școli în Onești. Este o școală de prestigiu, așa cum toți antevorbitorii mei au spus. Am fericirea să colaborez cu această școală de mulți ani și cunosc întregul personalul care pregătește tinerii acestei școli. Sunt niște colegi de o altă ținută morală și profesională, îi stimez și îi respect și mă bucur că îi regăsesc acum. Stăteam și mă gândeam ieri ce mesaj aș putea să transmit celor prezenți în sală și așa cum văd, sunt tineri care probabil au absolvit școala post-liceală Carol Davila și mi-am amintit de un discurs pe care Nicolae Paulescu, medic și profesor la Catedra de Fiziologie a Universității de Medicină și Farmacie din București, la discurs pe care l-a ținut la începutul unui an școlar și pe care eu l-am regăsit înscris într-una din cărțile sale, Spitalul. Spunea dr. Nicolae Paulescu, dragi tineri, dragi colegi, tot ceea ce faceți, tot ceea ce veți învăța în acești ani de facultate, vă doresc să vă înflăcăreze. Am o deosebită plăcere să fiu astăzi aici. Școala Carol Davila este școala mea de suflet. Aveți să mă întrebați de ce. Pentru că aici, la această școală, au funcționat colegii din cadrul Spitalului Onești, bine pregătiți profesional, care au știut cu multă devăție să transmită cunoștințele
dumnealor în educarea și în formarea viitorului asistent medical. Cel care, în momentul în care prezintă un caz, prezintă o tehnică și are o poveste, mă duce cu gândul mâna care e întinsă și nu are o poveste, nu are ce transmite. Dacă acești elevi ai școlii sunt formați la școală, sunt urmăriți în cadrul practicei, tot timpul au un element de legătură instructorul, profesorul instructor și practica de zi cu zi, să știți că sunt nu buni, ci foarte buni profesioniști și ne face plăcere să-i prezentăm și să-i promovăm în activitatea atât a spitalelor, a clinicilor și a cabinetelor medicale. Felicit școala că a știut să meargă mai departe, generație de generație, fiind din ce în ce mai bună, iar absolvenții ne fac o deosebită cinste, nu numai la nivel de județ, ci la nivel și de alte județe. Cei mai mulți care nu rămân în cadrul județului Bacău și o iau spre Brașov, primesc des felicitări, ce copii minunați, ce asistenți bine pregătiți sunt cei care vin de la Onești. Felicitări și la mulți ani celor împlinind astăzi 30 de ani și vă doresc din ce în ce mai mult. Felicit conducerea școlii, care a știut întotdeauna să-și atragă cele mai bune cadre didactice la școală, cei mai buni profesioniști și numai împreună putem crea imaginea asistentului medical, cel de care omenirea are atâta nevoie. Dacă activitatea noastră începe de acolo, de când ai căpătat glas și chip, până când devii fata Morgana care conduci pe ultimul drum, pentru ultima clipă, pe un om drag sau pe cei pe care îi îngrijești. La mulți ani încă o dată, fiți buni. Întreaga omenire are nevoie de munca dumneavoastră. La mulți ani! Vă mulțumesc pentru invitația la acest eveniment aniversar. 30 de ani cu siguranță nu sunt puțini și faptul că școala Carol Davila nu doar că a dăinuit toată această perioadă, dar de la an la an a progresat, a avut absolvenți din ce în ce mai mulți și din ce în ce mai buni, este probabil cea mai bună dovadă a faptului că ați făcut și sunt convins că și de astăzi încolo veți face o treabă extraordinară. Probabil că e un moment de bilanț, probabil că e un moment unde vă așterneți planurile pentru viitor, însă voi profita de această ocazie să subliniez în calitate de parlamentar încă o dată și să aduc și un omagiu muncii pe care o fac absolvenții școlii dumneavoastră și nu numai ai școlii dumneavoastră în fiecare spital din România. Fie că vorbim de asistenți generaliști, că vorbim de asistenți stomatologi, că vorbim de alte tipuri de absolvenți. După perioada pandemiei, unde am învățat pe pielea noastră cât de importanți sunt nu doar medicii, ci mai ales și restul personalului din spitalele României, cred că e un moment bun de reflexie să evaluăm și să asigurăm încă o dată tot ce înseamnă sistemul medical de importanța care îi se cuvine, să discutăm din nou, pentru că n-am discutat de mult despre salarizarea din sistemul medical și să vedem care sunt cele mai bune instrumente pentru ca să și materializăm toate aceste chestiuni, să nu rămână doar la nivel de vorbe. În concluzie, dați-mi voie să vă urez și eu la mulți ani. Sper să ne revedem și peste 10 ani, peste 20, de ce nu. Să vă urez mult succes în continuare și spor la muncă. Toate cele. Da, e adevărat. Activitatea școlii post-liceale Carol Davila din Onești nu mi-este străină.
Am participat și în perioada când îl purta măști, dacă vă aduceți aminte, la câteva evenimente. Se spune că, și de fapt nu se spunea, este o realitate. Atunci când avem un cataclism pe lângă noi, un război, o pandemie, primii care sar în ajutor, bineînțeles, sunt medici. Când spune medici, ei nu sunt niciodată singuri. Sunt alături de asistenți medicali, alături de infirmieri și alții care țin în viață un spital. Bineînțeles, după medici urmează armata, urmează instituțiile statului care au un rol direct în a ajuta populația să iasă cu bine dintr-o problemă majoră. Ceea ce vedem astăzi în sală, e adevărat, într-un număr destul de mare, majoritatea sunt doamne și domnișoare, mai puțin bărbați. Cam așa este direcția într-o asistență medicală. E rezultatul unor eforturi extraordinar de mari, în primul rând a managementului acestei școli și a corpului profesoral. Lor le datorați și le datorăm cu toții că România are un viitor în domeniul sanitar. Europa ne este datoare nouă, dacă nu știați, pentru că majoritatea celor care excelează și-au doit o bună perioadă, au plecat în străinătate să lucreze la spitale diferite. Mulți dintre ei s-au întors și acasă, pentru că trebuie să recunoaștem în ultimii ani spitalele din România au reușit să se modernizeze mult mai mult, salarizarea s-a ridicat cât de cât la un nivel care să mulțumească fiecare dintre cei care lucrează în domeniul sanitar, să fie mai aproape de familia lor, în primul rând. Și eforturile acestea le-am făcut împreună cu toți. Dumneavoastră, că ați înțeles, noi cei din partea cealaltă cu decizia, Parlamentul, guvernanții și așa mai departe. Ce vă așteaptă pe dumneavoastră sau probabil o parte din absolvenții care sunt în sală e că aveți o pandemie în fiecare zi. Sau veți avea o pandemie în fiecare zi. Acolo în spital. Trebuie să ne comportăm cu toții ca și cum toți cei care sunt pe pat și așteaptă de la noi asistență medicală să ne comportăm ireproșabil. Bineînțeles și cei din afara acelui salon, adică managerul spitalului, toți ceilalți care iau decizii. Vă doresc ca să faceți față în față cu brio viitorului care vă este pus în față. Iar cei 30 de ani ai acestei instituții de excelență în județul Bacău să ne dea curajul ca în continuare să promovăm ce înseamnă sănătate în județul Bacău, sănătate la cote înalte. Și asta o putem face doar împreună. Vă felicit pentru faptul că ați ales școala Carol Davila și că în continuare îndrumați și pe alții să vină și să urmeze cursurile acestei școli post-liceale. Vă felicit pentru cei 30 de ani, doamna director, că ați făcut față cu brio și reușiți și în continuare cu siguranță să manageriați o școală de asemenea performanță. Vă doresc succes în continuare la tot ceea ce faceți și vă asigur că din partea instituției prefectului veți avea tot sprijinul, așa cum s-a întâmplat și în perioada în care am avut noi, în primul rând, nevoie de sprijinul dumneavoastră, în perioada de pandemie. Mult succes în continuare, multă sănătate și să dea Dumnezeu să ne revedem și la alte activități care să scoată în evidență ceea ce astăzi cu toții avem în gând și în fapt. Sănătatea oamenilor de lângă noi. Mult succes în continuare! Spitalul Sfântul Ierarh Dr. Luca din Onești și-a sărbătorit ocrotitorul. Pe 11 iunie, Biserica Ortodoxă îl cinstește pe Sfântul Ierarh Dr. Luca, aducând în fața credincioșilor un model perfect de slujire a aproapelui, atât fizic cât și spiritual. Sfântul Ierarh Dr. Luca și-a câștigat treptatul loc aparte în conștiința locuitorilor din municipiul Onești, iar pe 28 august 2014, prin hotărârea Consiliului Local numărul 106, Primăria Onești, a consfințit această
realitate prin alegerea Sfântului ca ocrotitor al Spitalului Municipal Onești, acordându-i numele de Spitalul Sfântul Ierar Dr. Luca. Au trecut deja 7 ani de când Sfântul Ierar Dr. Luca al Crimeii a devenit Sfântul Vindecător al oneștenilor, iar personalitatea sa marcantă a fost celebrată de echipa de conducere a Spitalului Municipal din Onești, personal administrativ, medici, asistenți, infirmieri, alături de prieteni ai capelei Sfântul Mucenic Pantelimon. În cadrul evenimentului, preotul paroh Petre Cuibar, împreună cu un sobor de preoți sub binecuvântarea Înaltpreasfințitului Părinte Ioachim, s-au alăturat personalului spitalului, săvârșind Sfânta Liturghie și slujba de parastaz pentru ctitorii și pentru cei adormiți medici, asistenți și infirmieri. La finalul Sfintei Liturghii, Părintele Silviu Andrei Neicu a evidențiat impactul major pe care caracterul hotărât al Sfântului Ierar Dr. Luca l-a avut asupra vieții spirituale, precum și asupra rigurozității medicale, constatând că cele două slujiri, deși diferite, au același scop, alinarea suferinței celui bolnav ca îndeplinire a poruncii iubirii. În încheierea cuvântului, preotul paroh a felicitat pe primarul Oneștiului, Victor Laurențiu Neghină, pe managerul spitalului, Gelu Chitel Nicolcea, și medicii, personalul medical, oferindu-le în semn de prețuire și recunoaștere icoane cu Sfântul Luca, pentru dragostea, implicarea și sprijinul manifestate față de capela Sfântul Mucenic Pantelimon. Sâmbătă 10 iunie de la ora 9 la sala polivalentă Nadia Comăneci din Onești a avut loc campionatul național școlar la judo. Au fost prezenți peste 150 de sportivi ce au reprezentat 20 de cluburi din toată țara. Mai multe detalii urmăriți în imagini. Dragi sportivi, astăzi avem bucuria să fim gazdele unui eveniment de o importanță deosebită pentru sportul național, dar și pentru comunitatea noastră. Suntem prezenți într-o sală frumoasă, o sală cu un nume emblematic ce poartă numele marii noastre campioane, Nadia Comăneci. Mă bucur că sunteți azi prezenți, mă bucur că putem fi gazdele dumneavoastră. Este a treia competiție din acest an care se desfășoară aici după Cupa Nadia și Olimpiada Națională a Sporturilor Școlare. Iată că astăzi suntem prezenți la Campionatul Național Școlar. Așa cum spunea Șalin, 150 de copii din peste 20 de cluburi astăzi vor da tot ce e mai bun din punct de vedere sportiv pentru această competiție. Eu vă urez succes și tot binele din lume. Acestea au fost știrile. Vă invit în continuare să aflăm care va fi prognoza meteo. Marți 13 iunie, cerul va fi parțial înnorat, maxima zilei nu depășește valoarea de 21 de grade Celsius, în timp ce minima coboară pe timpul nopții până la 13 grade Celsius. Miercuri, 14 iunie, în cea mai mare parte cerul se menține înnorat. Mercurul în termometre va ajunge până la 25, pe alocuri chiar 26 de grade Celsius, iar minima pe timpul nopții coboară până la 14 grade Celsius. Acestea au fost știrile. Nu uitați, mai multe informații puteți afla accesând site-ul acum-tv.ro și ne puteți aprecia cu un like pagina de Facebook Acum TV Kid. Acestea au fost știrile. Nu uitați, mai multe informații puteți afla accesând site-ul www.acum-tv.ro și ne puteți aprecia cu un like pagina de Facebook Acum TV Kid.